Salutare și astăzi ne jucăm Brookhaven, că uite, eu mă chem Moon și trebuie să mă uit la chat, că uite, eu am premium, că uite, pentru că mi-a luat cadou de la Pluto. Da, uite, ăsta-i Pluto. Da. Și uite, l-avem pe Candle, ăsta, da? Ok. Stai un pic. Haide ușa odată. What? Ce s-a întâmplat, bro? Ok, nu știu ce. Ok. La. What? Vreau să știu unde s-a dus Pluto. Bro, acolo-i Pluto. Ok. Stai puțin. What the? Ce se întâmplă? Ok. What? Vreau să știu ce face Pluto. Mamă, cântă la chitară. Ce? Private. Vreau să știu ce mi spune Pluto acolo. Private. Let me have Holby. Ok, Pluto. Așa. Dar vezi că Pluto, uite, vezi că Pluto vorbește în engleză, Pluto ăsta. Ia dai puțin. Ia play. What the Pluto? Aoleu! Bă, ce se întâmplă? Bro, what? Aoleu! What the hell? Bă, ce? Vreau să știu ce s-a întâmplat aici! Aoleu! Vreau să știu cum a intrat poliția în mașină! Cum? Oh, nu. Ok. Bă, what? Vreau să știu ce s-a întâmplat, măi! Bă, what? Ce, bă? What? Bă, what? Ia stai un pic! Mamă, Doamne, Dumnezeule mare! Doamne ferește! Doamne Dumnezeule mare! Aoleu, Cybertruck! Unde este Cybertruck? Unde este Cybertruck? Unde este Cybertruck? Unde-i? Unde este Cybertruck? Vreau să știu unde este ăsta-i. Mamă. Bă, da, vreau să știu cine are pe Cybertruck. Dar cine? Ăsta Candle. Ok. Da. Doamne. Bă, ce face? Aoleu! Doamne ferește!
Ce face, mă, Kendall? Kendall, ce face Kendall? What? Ce face Kendall? Bro! Ce face Kendall? Aoleu! Kendall, ce faci aici, Kendall? Kendall, dar ce faci acolo? Bro, what? Criminalul! Aoleu, Lily! Aoleu, Lily, nu. Trebuie să fug. Așa. Bă, dar Lily, vreau să știu ce caută Lily acolo. Brai, criminalul! Aoleu! No. Și acum? No. Și acum? Cum scap? Cum? Vreau să știu cum scap. Ce? Doamne! Aoleu! Pa, criminalul! Aoleu! O să mor! O să mor! Aoleu! Dar vreau să știu ce caută criminalul aici? În școală? Ce caută aici, criminalule? Doamne! Doamne Dumnezeule! Doamne ferește! Aoleu! Ia! Mr. Pluto! Ce, mă? Cum? Vreau să știu cum adică Mr. Pluto. Cum adică Mr. Pluto? What? Ce, mă? Ok. Doamne Dumnezeule! Doamne Dumnezeule! Aoleu! Aoleu! Așteaptă ca să scriu ceva pe chat. What? Ce, mă? Aoleu! A ieșit Pluto! Pe bune! No, că a ieșit Pluto. A ieșit Pluto, bă! Bă, Doamne! A ieșit Pluto! Pe bune!